Să ne imaginăm un pic un scenariu destul de clasic. Cineva găsește un stick USB aparent pierdut fix în parcarea clădirii de birouri. Aha, momeala perfectă. Exact, momeala perfectă. Și pe el este lipită o etichetă, gen scrisă de mână, cu un marker roșu pe care scrie Salarii Management 2025. Wow, da, tentația e uriașă acolo. Păi da, din pură curiozitate, persoana respectivă ia stick-ul, ajunge la birou și îl introduce în laptopul companiei. Zice că doar pentru o secundă, gen doar să vadă ce conține. Și în secunda aia s-a terminat. Exact. În acea fracțiune de secundă, fără să se deschidă măcar vreun fișier vizibil, întreaga rețea a companiei este complet compromisă, iar datele sunt blocate de un atacator care probabil e, nu știu, pe alt continent. E un scenariu care se întâmplă mult mai des decât am vrea să credem, să fim sinceri. Clar. Ei bine, astăzi, în această explorare în profunzime, vom decodifica niște materiale sursă fascinante. E vorba despre un manual tehnic și o prezentare despre procedurile de utilizare a echipamentelor IT. Și vom vedea că aceste echipamente pe care le folosim zilnic nu sunt doar niște gen cutii de plastic pasive. Ele sunt practic o intersecție super interesantă între fizică, chimie, psihologie umană și, evident, securitate cibernetică. Știi, intersecția asta de care zici e complet invizibilă pentru majoritatea oamenilor. Adică avem tendința de a privi un laptop sau un calculator ca pe un fel de cutie neagră magică, nu? Da, apeși un buton și gata, mergi pe internet. Corect. Apeși butonul, ecranul se aprinde, magia se întâmplă. Dar sursele noastre de azi, care, apropo, descriu echipamentele astea ca fiind coloana vertebrală a unei companii moderne, ne forțează un pic să ridicăm capota, cum s-ar zice. Exact, să ridicăm capota. Misiunea noastră aici nu e să memorăm proceduri plictisitoare sau ce butoane să apăsăm. Vrem să înțelegem ecosistemul ăsta digital de zi cu zi. Să vedem, de exemplu, cum o chestie banală, gen unde alegi să pui calculatorul sub birou, poate să ducă la prăjirea lui fizic în doar câteva luni. Bun, deci hai să decodificăm asta, începând direct cu fundația, anatomia acestor sisteme. Pentru că, ca să folosim tehnologia în siguranță, sursele zic foarte clar că trebuie să demistificăm ce se află sub carcasa aia. Și documentația o face într-un mod super accesibil, adică nu intră în jargon inutil. Exact. Explică procesorul, adică CPU, ca fiind pur și simplu creierul, cel care execută comenzile. După aia vine memoria RAM, pe care o numește memorie temporară. Și în final stocarea, unde face diferența aia majoră de viteză dintre HDD-urile vechi mecanice și SSD-urile moderne. Știu ce mi se pare grozav aici? Clarificarea asta simplă elimină din start vreo 80% din confuziile pe care le au oamenii. La ce te referi mai exact? Păi, de câte ori nu auzi pe cineva plângându-se gen mi se mișcă greu laptopul că nu mai am memorie. Dar ei se referă că nu mai au loc de poze pe hard disk, când de fapt sistemul are nevoie de memorie RAM, de memorie de lucru, ca să meargă mai repede. Da. Total. Ca să vizualizăm mai bine mecanica asta, materialele sugerează o analogie super tare cu un birou fizic. Deci CPU-ul, procesorul, este angajatul care stă pe scaun. El muncește și gândește. Aha, el face treaba. Exact. Memoria RAM este chiar suprafața biroului, adică masa de lucru. Cu cât masa e mai mare, cu atât angajatul poate să țină mai multe dosare deschise simultan și să citească din ele instant. Iar HDD-ul sau SSD-ul reprezintă dulapul ăla mare de arhive din colțul camerei. Corect. Și dacă ai un birou mic, adică puțin RAM, Angajatul trebuie să se ridice non-stop, să ducă un dosar la dulap, să ia altul și mișcarea asta continuă este fix lentoarea aia pe care o simțim când avem gen 50 de taburi deschise în Chrome și zici că a înghesat totul. Exact. Și dacă îmi permiți, aș adăuga un strat la analogia asta, fix ca să explicăm diferența dintre HDD și SSD, care e uriașă în manual. Te rog, da. Un HDD clasic e fix un dulap metalic de arhive, poate chiar la subsol. Adică are piese mecanice, discuri care se învârt, un braț care caută fizic informația. Ia ceva timp. Pe când un SSD, care folosește chipuri flash, e ca și cum angajatul ar avea un sertar magic fix sub birou. Aha, deci fără timp pierdut pe drum? Zero timp pierdut. Bagi mâna și scoți orice dosar într-o milisecundă.
De asta, doar schimbând un HDD cu un SSD, practic învii din morți un calculator vechi de 5 ani. Super interesant. Dar, mă rog, trecând de componentele interne, documentația are o secțiune despre configurarea de la zero, prima dată când scoți aparatul din cutie. Și aici am dat peste o regulă care m-a blocat un pic. Aia cu fusul orar. Da. Zice clar, la laptopuri trebuie setată ora și fusul orar corect din prima clipă. Și te gândești gen, pe bune? Dacă e ceasul greșit cu un an, maxim întârzi la o ședință pe Zoom. Dar sursa zice că o dată incorectă distruge validitatea certificatelor de securitate. Și e 100% adevărat. E o chestie de cum funcționează arhitectura de încredere pe internet, practic. Adică, cum funcționează? Păi, când laptopul tău accesează un server sigur, să zicem aplicația băncii sau serverul de mail, acel server îi arată laptopului un buletin, un certificat digital. Un fel de act de identitate. Exact. Și actul ăsta are o dată de emitere și o dată de expirare. Dacă ceasul din laptopul tău e setat din greșeală în anul 2015, el o să primească un certificat valabil pentru 2026 și o să zică, stai așa, actul ăsta e din viitor. Wow! Și o să creadă că e fals, logic. Logic, matematic. Și ca măsură de protecție, taie complet conexiunea. Așa că tu stai și te uiți la un laptop perfect funcțional care refuză să intre pe internet doar pentru că e ceasul de reglat. Incredibil! O banalitate care îți blochează o zi de muncă, dar trecând la calculatoarele desktop, documentul are niște reguli fizice foarte stricte. De exemplu, trebuie lăsați minim 10 cm între spate și perete. Și atenție, interzice complet punerea unității direct pe podea. Regula de aur a hardware-ului. Da, hai să fim realiști. Majoritatea oamenilor bagă hardughia aia de unitate sub birou, direct pe mochetă, ca să salveze spațiu și să nu vadă cablurile. Adică cât de rău poate să fie? Păi răspunsul ține strict de fizica termică și aerodinamică. Un calculator produce enorm de multă căldură și folosește ventilatoare ca să tragă aer rece prin față și să scuipe aerul fierbinte prin spate. Dacă tu lipești spatele de perete, aerul ăla fierbinte Se lovește de zid și se întoarce înapoi, nu? fix așa, și calculatorul ajunge să se sufoce în propria căldură. Iar faza cu podeaua, o unitate pusă pe covor e practic un aspirator silențios. Trage scame, trage fire de păr, praf, tot ce prinzi. Și odată ajuns praful ăla înăuntru, ce faci așa destructiv? Că presupun că nu stă pur și simplu acolo. Nu, clar nu. Praful acționează ca un izolator termic genial. E ca o pătură de lână care se depune pe radiatoarele procesorului. Sursa chiar menționează că procesorul nu trebuie să sară de 80 de grade Celsius. 80 de grade e deja enorm. E enorm, da, și când răcirea e blocată de praf, procesorul intră într-un mod de supraviețuire. Fenomenul se numește thermal throttling. Practic, își taie singur din viteză, intenționat. Ca să nu ia foc, bănuiesc. Exact. Și tu, ca utilizator, stai la birou și zici, ce virus am luat, abia se mișcă Word-ul, dar de fapt calculatorul tău gâfâie sub o pătură de praf. De-aia manualul insistă pe curățarea aia periodică cu aer comprimat, după ce îl scoți din priză, evident. Dar știi, chestia asta cu spațiul și răcirea ne cam duce în altă direcție. Pentru că mediul de lucru modern nu mai e doar un scaun fix și o cutie metalică sub birou. Da, clar. Mobilitatea a schimbat totul. Exact. Materialele au o secțiune întreagă despre echipamente de teren, gen tablete. Iar aici riscurile se schimbă masiv, pentru că nu mai ești protejat de ușa încuiată a biroului. Pierzi complet perimetrul fizic de securitate, da. De asta la tablete se cere PIN din minim 6 cifre, criptarea memoriei și, super important, funcția aia de Find My Device. Stai, funcția aia de ștergere de la distanță e absolut fascinantă. Nu e doar ca să vezi pe hartă că ai uitat tableta în Uber. Dacă cineva o fură, IT-ul trimite practic un semnal de autodistrugere a datelor. Iar cu criptarea pe care ai menționat-o... Criptarea face ca totul să fie inutilizabil pentru hoți, chiar dacă o desface bucăți. Exact, extrage chipul, dar găsește doar niște caractere complet amestecate fără cheia de decriptare. Dar ce mi-a atras atenția în surse nu sunt tabletele astea normale de cafenea, e vorba de tabletele industriale. Oho, da, tancurile digitale. Pe bune că sunt tancuri, zice de standardul IP65.
Adică nu doar că rezistă dacă verși un pic de apă pe ele. Au niște garnituri groase de cauciuc care blochează cel mai fin praf de ciment de pe un șantier. Și ecranele alea făcute să le poți citi în soare puternic. Corect, dar inovația care mi-a dat un pic mintea peste cap e legată de bateriile astea industriale. Pot fi detașate și schimbate din mers, fără ca tableta să se închidă. Funcția de hot swap este genială pentru mediul industrial. Gândește-te la un depozit logistic uriaș, da? Scanezi mii de colete. Nu ai timp să o pui la încărcat o oră. Așa că o baterie micuță internă ține sistemul aprins un minut, timp în care tu scoți bateria mare descărcată și bagi alta plină. Și productivitatea nu se oprește deloc. Fantastic. Și că tot am ajuns la baterii, aici documentul dă o regulă care contrazice cam tot ce credeam că știu. Regula de 20-80%? Exact aia. Zice că fie că e laptop, tabletă sau telefon, trebuie să ții încărcarea doar între 20 și 80%. Adică, de ce ai face asta? E super contraintuitiv. Toată lumea vrea să plece de acasă cu 100% să nu aibă stres. De ce ne-am limitat intenționat la 80%? Răspunsul stă în chimia bateriilor litiu-ion. Știi, noi tindem să vedem bateria ca pe un rezervor de mașină. Pui benzină până sus, o consumi până la zero, repetați. Corect, cam așa le gândim toți la ea. Dar, chimic vorbind, o baterie seamănă mai mult cu un mușchi sau cu un arc mecanic. Când o descarci complet, la zero, e ca un mușchi supra-solicitat și atrofiat. Suferă un stres masiv. Pe de altă parte, dacă o ții non-stop la 100%, băgată în priză la birou mereu, Ce se întâmplă? e ca și cum ai ține un arc metalic comprimat la maximum lună de lună. Ionii de litiu sunt forțați într-un spațiu microscopic și asta duce la degradarea celulelor. La extrem, bateria se umflă și poate chiar să deformeze laptopul. Wow, deci intervalul ăsta de 20-80% e practic o zonă de confort chimic, în care arcul e doar parțial tensionat. Ai prins ideea perfect. Și gândește-te la scara unei companii. Pentru tine acasă înseamnă o baterie nouă peste vreo 2 ani. Dar pentru o companie cu, să zicem, 5.000 de laptopuri, degradarea bateriilor înseamnă niște bugete aruncate pe geam de milioane de euro. Are sens. Clarifică enorm chestia asta. Bun, deci mobilitatea e acoperită, dar dispozitivele astea nu plutesc în eter. Ele se conectează cu biroul fizic, cu perifericele. Și aici ajungem la capitolul imprimante și scanere. O zonă pe care mulți o consideră gen banală, până când nu mai e. Absolut. Manualul detaliază ceva numit Secure Print, adică imprimare securizată. Și mi se pare o soluție genială la o problemă penibilă. Gândește-te că cineva printează bugetul departamentului sau ceva cu salarii. În mod normal, iese hârtia și stă acolo pe tavă, pe hol, să o vadă oricine trece. Da, coșmarul oricărui manager de HR. Exact. Dar cu Secure Print e practic ca un safe la bancă. Tu trimiți documentul din laptop, dar ușa safe-ului nu se deschide. Hârtia nu iese deloc. Până când nu mergi fizic acolo. Până nu mergi fizic, exact, și bagi un cod PIN direct pe ecranul imprimantei. Și abia atunci îți dă foaia. Mi se pare că elimină complet accidentele astea de confidențialitate. E o măsură excelentă. Dar știi, riscurile cu imprimantele de rețea sunt mult mai adânci de atât. Documentul recomandă închiderea protocoalelor vechi de rețea. Și motivul e simplu. Imprimantele mari de azi sunt practic calculatoare independente. Averi în firewall-uri, în antivirus pe laptopuri, dar lasă imprimanta de pe hol cu parola din fabrică, gen admin. Nu cred, pe bune? Pe bune. Și hackerii știu asta foarte bine. Scanează internetul, găsesc imprimanta nesecurizată și odată ce au intrat în ea, sunt deja dincolo de ușa blindată a firewall-ului companiei. Deci o folosesc ca pe un cal troian tăcut. Exact. De acolo lansează atacuri spre serverele care chiar au date valoroase. Imprimanta e practic o ușă deschisă lăsată nesupravegheată. Și apropo de neglijență, prezentarea are o imagine cu o problemă clasică. Spaghetele de cabluri. Cabluri încălcite pe sub masă și nu e vorba doar că arată urât. Nu, e un risc funcțional imens. Tragi de ele cu piciorul, forțezi mufele, apar microfisuri interne. Și ziceau de scurt-circuite care pot prăji placa de bază. Adică uneori sistemul moare complex și de fapt e doar un cablu smuls pe jumătate din priză de pantofii cuiva.
Da, managementul cablurilor e probabil cea mai ieftină asigurare pe care o poți face hardware-ului tău. Asta ne aduce cumva la miezul discuției, că poți să ai cele mai bune laptopuri, baterii protejate perfect, cabluri la linie și imprimante fortificate, cel mai mare risc rămâne factorul uman. Clar, comportamentul persoanei dintre scaun și tastatură. Nu poți să instalezi un update de securitate pentru naivitatea umană. Corect. Și manualul dă niște reguli de aur aici. De exemplu, tasta de Windows plus L. Blocarea ecranului trebuie să fie un reflex la orice plecare de la birou, dar mai adresează și un alt dușman letal, cafeaua sau apa. Da, lichide pe tastatură. Recomandarea e brutală, adică fără pahare, fără capac pe birou, deloc, iar dacă se varsă... Dacă se varsă o cafea, nu distrugi doar niște taste. Lichidul trece direct pe placa de bază, face un scurt circuit uriaș pe traseele electrice și poți să pierzi date de pe hard disk care n-au fost salvate. E fatal de multe ori. Fatal, da, dar partea care ilustrează cel mai tare psihologia noastră rămâne imaginea aia din prezentare cu stickul USB, ăla cu un cap de mort desenat peste el. Și revin la ce discutam la început, de ce totuși cineva ar băga un stick găsit pe jos în laptop? Sursa numește asta foarte elegant: curiozitate și lăcomie. În securitatea cibernetică, fenomenul se cheamă baiting, adică momeală. Hackerul nici măcar nu mai scrie cod să spargă parola. Pur și simplu lasă un stick într-o cafenea sau într-o sală de așteptare. Ceva cu poze personale sau salarii, cum ziceam. Da, și se bazează pe faptul că natura umană va ceda. Omul îl bagă în USB și sistemul de operare zice: hai să văd ce e pe el. În momentul ăla, un microchip ascuns pe stick practic se dă drept o tastatură și tastează niște comenzi la viteză inumană, invizibil. Și îți instalează ransomware sau deschide o poartă din spate. Uimitor. Și că veni vorba de USB-uri, mai e un mit pe care manualul îl demontează. Scoatem stick-ul direct sau dăm pe eliminare în siguranță, safe eject. Mulți zic că opțiunea e o relicvă din anii 90 și smulg pur și simplu stick-ul afară. E o greșeală uriașă și trebuie să explicăm mecanismul din spate. Acel write caching, cum îi se zice în engleză, stocare intermediară. Cum funcționează? Mai precis. Sistemele moderne vor să pară rapide, da. Când dai salvare pe un fișier de 2 GB pe stick, Windows-ul îl mută într-o memorie internă rapidă și îți arată pe ecran că a terminat. Tu vezi bara aia încărcată 100% și zici gata. Dar în fundal... În fundal, el încă îl copiază fizic pe chipul USB. Exact. Fără să-ți spună. Dacă tu smulgi stick-ul în acel moment, îi tai curentul electric fix când el scria indexul fișierelor. Și nu pierzi doar ultima frază salvată. Poți să corupi tot stick-ul. Tot sistemul de fișiere de pe el devine un gunoi ilizibil. De-aia, butonul de eliminare în siguranță îi dă practic ordin sistemului să termine absolut toate procesele invizibile de scriere și abia la final taie curentul spre portul USB. Doar atunci e sigur să-l scoți. Incredibil. Deci, de fapt, sistemul ne minte ca să pară mai rapid și noi picăm în plasă dacă ne grăbim. Super clarificarea asta. Deci, trecând prin toate astea, de la fluxul de aer ca să nu se prăjească procesorul, la baletul chimic din baterii și până la curiozitatea asta periculoasă cu USB-urile, e clar că echipamentele astea cer o igienă digitală riguroasă. Trebuie să trecem de la reacții la prevenție. Oricine aplică lucrurile astea o să-și prelungească enorm viața echipamentelor și o să scadă stresul. E o demonstrație excelentă că tehnologia nu mai e așa înfricoșătoare când îi înțelegi mecanismele interne. Totuși, dacă te uiți la cum evoluează lucrurile pe partea de hardware acum, cred că putem extrage o idee un pic mai provocatoare legate de viitor. Ador chestiile astea. Despre ce direcție e vorba? Păi, gândește-te cum sunt construite laptopurile noi. Tot mai subțiri, tot mai compacte. Componentele sunt cositorite direct pe placa de bază. Carcasele sunt lipite cu adeziv industrial. Nu le mai poți desface acasă cu o simplă șurubelniță ca acum 10 ani. Da, devin un fel de monolit din aluminiu complet închis. Exact, monolitul sigilat. Și întrebarea este, pe măsură ce avansăm, oare mentenanța asta, hardware de bază, gen curățatul prafului sau schimbatul unei baterii, va deveni o artă pierdută pentru omul de rând? Să nu o mai putem face deloc, noi înșine vrei să zici. Da,
Ne îndreptăm oare spre un viitor unde toate reparațiile fizice o să aparțină doar unor roboți sau centre super specializate, în timp ce responsabilitatea noastră o să fie redusă strict la barierele software? Adică doar să băgăm parole și să nu dăm click pe linkuri. E o perspectivă profundă, sincer. Ajungem un fel de operatori distanți ai unor sisteme pe care nu avem voie să le atingem fizic. Sper că explorarea de azi a mai demontat puțin din bariera asta și ne-a arătat că, sub carcasă, e doar fizică, chimie și proceduri logice. Sperăm să vă rămână curiozitatea trează oriunde ați asculta asta.